Știam de folosirea bicarbonatului de sodiu ca și fungicid pentru plantele de tomate, însă când am auzit de folosirea acestuia la udarea roșilor, am fost puțin sceptic. Am zis să încerc și eu și am încercat atât anul trecut cât și anul acesta și rezultatele m-au uimit. Ce se întâmplă dacă turnăm apa amestecată cu bicarbonat de sodiu la rădăcina plantelor de roșii? Chiar dacă pare ciudat să auzi acest lucru, însă se spune că udarea roșilor cu bicarbonat de sodiu va reduce aciditatea solului și va face astfel roșiile mult mai gustoase și mai dulci. Eu chiar prefer roșiile mai puțin acide și mai dulci, așa că m-am decis să încerc și eu și am fost chiar uimit de rezultat. Roșiile au fost într-adevăr mult mai dulci, însă m-a uimit și faptul că plantele mele de roșii au fost mult mai sănătoase și nu au fost atacate deloc de boli fungice pe toată durata verii. Care este proporția pe care am folosit-o? Eu am folosit o stropitoare care are o capacitate de 9 litri. La 9 litri de apă adăugăm o lingură de bicarbonat de sodiu, după care amestecăm totul foarte bine. După ce am amestecat bine, udăm fiecare plantă de roșie în parte la rădăcină. Eu am folosit aproximativ 1 litru la fiecare plantă. Vă recomand să udați roșiile dimineața de vreme cu această soluție pentru a evita un șoc termic, deoarece în timpul zilei pământul se încălzește, iar planta poate suferi dacă este udată cu apă rece. Dacă apa este caldă, puteți să o dați și seara, dar vă recomand să o dați dimineața. Pe lângă bicarbonatul de sodiu, folosesc și bicarbonatul de potasiu, dar și un îngrășământ natural pe bază de lapte. Dacă doriți să vedeți cum folosesc laptele atât ca și îngrășământ, cât și ca fungicid pentru grădina mea, dați click pe unul dintre următoarele videoclipuri. Iar dacă v-a plăcut acest videoclip și v-a fost de folos, nu uitați să distribuiți, să vă abonați la canalul nostru de YouTube și să urmăriți pagina noastră de Facebook și TikTok. Vă mulțumesc!